Bună dimineața! Începem prima zi în Fes. Este ora 10 și un sfert. Bianca deja pleca în partea aia. Sunt ușor ciufut pentru că m-am trezit pe la 7 și ceva și de-abia acum reușesc să plec. Nu erau destule mese la cazare unde stăm noi pentru micul dejun și noi am coborât târziu și erau pline. În fine, asta este. O luăm la picior, vizităm orașul, vedem toate chestiile pe care le are de arătat și sunt foarte intrigat pentru că vreau să văd o pielărie. Sunt foarte renumite pielăriile de aici din Fes. Cam asta în mare. Mergem să ne pierdem și să ne plimbăm pe străduțele de aici din centrul vechi al Fesului. Suntem deja de vreo 4-5 zile în Maroc și am zis să zic așa o primă părere, o primă impresie despre țara asta și ce nu mi-a plăcut până acum aici. Și nu mi-au plăcut două chestii. 1. Nu găsești pe nicăieri să cumperi băutură sau dacă găsești, găsești foarte greu. Noi am găsit momentan doar într-un Carrefour din Ouarzazate și e extraordinar de scumpă băutura. Adică pe o bere fără alcool spaniolă, San Miguel, am dat 7,50 lei și o sticlă de rom, de exemplu, era de 3 ori mai scumpă ca la noi în țară. Iar la terase, baruri, restaurante nu găsești sub nicio formă băutură. Au numai cafea, ceai, suc și apă. Cam asta este tot ce găsești. Și a doua chestie care nu îmi place și nu mi-a plăcut deloc în țara asta este faptul că am impresia că cel puțin jumate din populația Marocului este angajată în poliție. Am făcut ieri 600 de kilometri din Ouarzazate până în Fes și să-mi bat picioarele de n-am văzut pe drum, cred că cel puțin 100 de echipaje de poliție. Adică în fiecare sătuc în care intrai, în fiecare oraș în care intrai, întotdeauna la intrare și la ieșire stăteau polițiștii cu mașina, trebuie să vii, să încetinești foarte tare, unii îți fac semn să treci, alții te opreau de Ampixul, de exemplu, ne-a oprit unul doar așa să ne întrebe de unde suntem, ce facem și dacă ne place Marocul. Adică omul fain și de treabă, dar nu știu, noi românii avem așa și o anxietate legată de poliție și de polițiști, pentru că la noi, în general, când te oprește poliția, înseamnă că ai făcut ceva, nu prea te oprește degeaba. Și da, îți dă cumva emoții. Și nu mai zic de radare, deci peste tot radare. Și la toată chestia asta mai pui și faptul că sunt niște șoferi foarte slabi, extraordinar de slabi. Regulile la ei există doar așa, am mai zis și ieri, doar așa să fie. În orașe conduc total haotic, chiar la drum lung sunt slabi, ca să nu-i descriu altfel. Da, compar țara asta cu Iordania și cu Egiptul. Cu Egiptul nu prea se compară, sunt mult mai liniștiți, mai relaxați, nu trag de tine și automat nu te simți așa agasat. Dar cu Iordania, acolo totuși mie oamenii mi s-au părut un pic mai buni cumva, nu știu, decât aici în Maroc. În schimb, ca peisaje, parcă e un pic mai frumos Marocul, dar rămâne de văzut pentru că mai avem de stat încă o săptămână. Acum îi dăm către Palatul Royal din Fes și ne vedem acolo. Palatul Regal din Fes este una dintre cele mai importante reședințe regale din Maroc. Acesta a fost fondat în anul 1276 de către sultanul Marinid Abu. Apoi a fost reședința următorilor sultani care și-au pus amprenta continuând să construiască camere în palat, iar în momentul de față palatul are o importantă amprentă în stil arhitectural islamic și marocan.
Aici avem un fel de piață locală, suntem chiar în Medina acum, adică centrul orașului. Și găsim de vânzare totul, de la chestii făcute în China, suveniruri, haine, magneți, nu știu, oale, străchini, papagali. Deci e o combinație de toate, mâncare, supuri. Niște ghiozdane sau rucsace cu firme cunoscute, între ghilimele. Dacă vrea cineva un ghiozdan Dior sau North Face, uite. Am văzut. Uite, Jester. Da. Da, cam de toate. O să ne mai întrebăm și noi pe aici, pe acolo, cât mai costă una. Excuse me, sir, how much is this? 115? Ok, thank you. 115, vlog, yes. Vlog. 115 sau 150, cred că a zis, de dirham, vreo 15 euro. Aici avem toate pisicile cartierului. Și ceva mâncătorie. Da. Muzică, haine. Acum se cam trezește orașul. Se pare că pe la ora 11 încep să deschidă. Încep să apară și primii turiști. Îmi place că nu trag de tine oamenii. Deci dacă eram în Egipt până acum ne puneau ăștia să cumpărăm jumătate din bazar. Sunt destul de civilizați cu turiștii. Din punctul ăsta de vedere. Da. Nu au, între ghilimele, agresivitatea aceea să tragă de tine, să te agasezi așa. Da, dacă vrei să cumperi, dacă nu. Eventual te întreabă o dată, te invită o dată, dar cam atât. Dar nici nu văd așa chestii, sincer, care m-ar tenta să le cumpăr. Adică Este o piață cu de toate, cu pahare, veselă tradițională, ornamente, da. magneți, tot felul. Și din când în când mai găsești ceva de genul ăsta așa fain, cumva. Tocmai ne blochează aici, dar nu contează. Câte o străduță de asta lăturalnică faină, care arată super. Am intrat acum și mai adânc, din nou magazine cu de toate. De data asta avem și ceva prețuri, dulciurele, halva sau carne, absolut tot ce vrei. De la haine, pastă de dinți, papuci Nike și Lacoste, pâine, miere, cred că, cârnăciori. Mamă, cum arată ăștia. Da, cârnăciori. Mi se face rău de la mirosul ăsta. Zici? Aici avem pui. Vii. Da, e un miros destul de... Eu n-am așa probleme cu nasul, dar într-adevăr miroase destul de tare. Cârnați, carne, tot ce vrei. Ouă. Absolut tot ce vrei și foarte, foarte multă lume.
Am făcut deja și niște cumpărături. Am luat o brățară. Cerea 20 de dirham pe ea, 2 euro, i-am dat 1 euro. O brățară, o altă brățară, pe aia am dat 30 de dirham, am dat cam mult, ce drept, am luat-o prima și a fost cam scumpă. Bibi și-a mai luat niște ulei de argan, 100 de mililitri, a dat 25 de lei și ce mai luat, că am uitat? Și un ornament pentru cheie. Da, se cheamă breloc. Breloc. Ornament pentru cheie. Nu puteam să zic breloc. Și un breloc pentru cheie. A fost tot 20 cerea, m-am țigănit cu el, ne-a lăsat la 10 dirham. Deci se pare că aici merge Să mai negociez. să negociez cu ei și chiar lasă la preț. Iarăși îi dăm în jos pe Medina, mergem să vizităm în continuare. Și niște Adidas dacă vreți, niște fake-uri, New Balance, Nike-uri, Lacoste. How much for this? How much, sorry? 150. 150. Deci 150 de 15 euro. Dar, da, merg, cât să-i porți așa, să nu mor de cald pe aici, dacă ai nevoie de pereche de Adidas și 15 euro. 15 euro? 15 euro, da. Dacă ți se rup papucii. Da, de-aia zic, că dacă ai nevoie, nu păreau nici chiar. O vară, în principiu o vară o să te țină. E bine să găsești și piețe și magazine cu lucruri mai ieftine, pentru că niciodată nu știi că n-ai nevoie. Te lasă ceva, nu știu, ți se rup pantalonii, ți s-au găurit papucii, nu mai ai cu ce să mergi, ți-a picat talpa. E foarte bine să găsești Așa e, lucruri am ieftine. și pățit-o, corect. Sunt bune și fake-urile. Uite și ăștia sunt chiar frumușei. Și aia din spate arată bine, o uite. pereche de Nike. Care? Aia din spate. Ăștia? Da. Da, ăștia sunt Air Max. Avem inclusiv un măgăruș aici, pe Medina. Ce fain se vede cum e la vale așa, toată piața. Am ajuns deja în zona asta, se vând în general chestii din piele, pentru că ne apropiem și de... Hello, bonjour! Ne apropiem și de partea de pielării și de aia. Portofele, dar nu e calitatea chiar cea mai... sau cel puțin nu la asta. Ăstele alte, în schimb, da, au altă piele, altă calitate. Urele, foarte multe. Și cam 5 euro un portofel de piele, 20, 10 euro, depinde cât de mare. Partea faină e că e aproape ora 1 și nu mor de cald, fiind totul foarte mic și în gust, e umbră și nu se simte așa zăpușală, asta e partea faină. Ne apropiem de pielăria Showara, în fine, una dintre cele mai mari și mai cunoscute de aici din Fes și deja ne-au asaltat toți cu, dacă vrem să vedem, de la terasă, pe gratis. Băr, că întotdeauna o să-și ceară bani sau să intri la ei în magazin să cumperi ceva. Exact ce ziceam, am ajuns pe undeva, ne-au ghidat ei, bineînțeles că am intrat într-un magazin. Da, acum hai să urcăm să vedem ce găsim aici. Vestita pielărie. Da, e mega magazin. Deci mega tourist trap. Spate, mare magazin. Și să vedem și mai sunt. Mirosul deja e greu de descris. Da, mă așteptam. E un miros de chimicale ceva totuși, nu? Mi se pare că zici că e de animal fiert așa miroase. Păi, da, s-ar putea alt magazin de piele. Ok, și aici sus e terasa, într-adevăr. Da, miroase a animal fiert, mort. Da, și aici vestita pielărie din Fes. Tot procesul începe aici, în partea asta, unde folosesc calcar și sare pentru a da grăsimea jos de pe
piele și blana și așa mai departe. Iar după ce sunt scoase din bazinele acelea cu calcar, pielea este lăsată la soare să se usuce, iar următorul pas al procesului este să fie vopsite. Sunt vopsite în bazinele astea de aici, în diverse culori, de exemplu roșu, galben, albastru și așa mai departe, și pentru asta folosesc culori naturale, cum ar fi șofranul, cum ar fi tot felul de plante pentru a colora pielea. Eu n-am așa mari probleme cu mirosul, în schimb Bianca nu e cea mai fericită. Da, într-adevăr, dacă faci vreo 2 pași mai în spate, e un pic mai bine. Și aici avem, bineînțeles, dacă vrei să cumperi de la trollere până la tot felul de genți și gentuțe, într-adevăr. Mai e și mai sus ceva. Încă o terasă. Hai să urcăm, că sunt curios. Da, de aici se vede și mai fain. Și partea bună e că aici nu miroase. Culmea. Se vede și mai fain și nici nu miroase. Cineva e foarte fericit. Aer! Dar vezi că nu miroase. Nu așa tare, cel puțin. Am scăpat fără să plătim nimic. Chiar a fost pe gratis. De data asta au fost de treabă marocanii și doar ne-au arătat pe unde să mergem. Ce era mișto era că la intrare, am văzut acum când am ieșit, puteai să-ți iei niște frunzulițe de mentă, cred că, să le ții la nas, ca să mai estompezi din mirosul ăla. Eu nu am așa mari probleme, dar până și eu simt pe gât o ușoară iritație de la, cred că mai degrabă de la chimicale, nu știu dacă de la altceva. Dar da, e greu și nu cred că ar putea oricine să stea acolo. E mirosul foarte greu, foarte înțepător. Mie mi s-a părut că mirosea animal mort, fiert. Da, mirosea animal nu a chimicală, aia vreau să zic. Mai tare mi se părea că miroase a fiertura, o păreală aia pentru curățarea pieilor și a plănii. Dar mi-a și plăcut. Îmi venea ușor să vomit, dar și stăteam în același timp, pentru că e o curiozitate foarte mare. E prima oară când văd așa ceva. Da, ar mai fi stat încă ca să mai vadă procesul, dar din păcate, într-adevăr, mirosul era destul de nasol. Bun, acum dăm din nou, ne plimbăm, ne pierdem pe străduțele din Fes. Vedem ce mai găsim, ce mai descoperim, ce mai întâlnim. Intrarea în intrarea în mausoleul lui Moulay Idris al II-lea, din păcate nu poți să intri decât dacă ești musulman. În schimb au fost drăguți și ne-au lăsat în poartă să stăm și să ne uităm măcar înăuntru. Nu știu, Fesul momentan e un oraș cu urcușuri și cu coborușuri. Unii oameni sunt faini și de treabă, alții în schimb nu sunt chiar așa de faini și de treabă. Nu, așa este când se adună multă lume într-un loc. Oricum este un oraș destul de obositor, pentru că e plin. Și ei sunt mulți și mai vin și foarte mulți turiști. Și mă gândesc că în Marrakech e și mai și. Stau și mă gândesc cum e dacă ești curier și ai de livrat ceva aici. Pentru că am reușit să ne pierdem pe niște străduțe mici care se înfundă. Foarte multe străduțe se înfundă. Și stau și mă gândesc cum ar fi să trebuiască să livrezi ceva sau acum sute de ani când trăiai aici. Bine, la un moment dat îți dai seama că învățai fiecare străduță, știai fiecare unde are casa și așa mai departe. Dar în trecut să vii să vizitezi Fesul, cred că ar fi fost
o adevărată aventură. experiență, aventură. Și acum este. Pentru că și GPS-ul merge, dar nu merge foarte ca lumea. Dar da, e interesant. Am găsit și un restaurant unde ne gândim să mâncăm. Cam astea sunt prețurile. Au ceva paste, mâncare marocană, cam 8-9 euro, desert 2-3 euro, băuturi cam 3 euro, supe și ceva salate, Startere, chestii, startere. Da. Hai să vedem, mâncăm aici? Mâncăm aici. Ne băgăm aici, da? Bine. Haideți să vedem, cam așa arată restaurantul pe afară. Hai să intrăm. Arată bine rău și înăuntru. Și am văzut că era bine cotat. O să curios dacă au și terasă, nu cred că au terasă. Nu prea unde să Dar aibă o să terasă. stăm aici jos undeva și mâncăm dacă este. Hai să întrebăm dacă ține Can un we pic. stay here? It's free here? Yeah? Ok. Comandăm și a venit și mâncarea. Eu mi-am luat până la urmă Tahini, cred că. tajiki de pui cu cartofi, iar Dubi și-a luat ceva pește cu orez și salată. Și un ceai mai trebuie să ne vină, dar cred că o să ne-l aducă la final. În total tot așa vreo 20 de euro. Bun apetit! Am mâncat și am plecat de la restaurant. Am lăudat non-stop cât am mâncat acel fahija de pui sau cum să numi. Extraordinar de bun. Un cumul de arome în gură. Era o pulpă de pui cu niște cartofi prăjiți, adică nimic special. Dar avea un sos făcut din ceva ceapă călită, cu mirodenii, nu știu exact ce puseseră, și cu niște coajă de lămâie extraordinar de bun și l-a adus așa, clocotind, încă fierbea, încă se preja în ulei foarte, foarte bun, în farfurioară de lut. Hai, extraordinar de fain. În total pe ce am mâncat am plătit 18 euro, deci prețul nu a fost deloc mare, nici mic, mediu pentru Maroc din ce am văzut până acum. Puiul cum a fost? A fost pește. Așa, puiul care a fost pește. Peștele a fost foarte bun, mi-a plăcut mult garnitura. Mi-a plăcut că a pus zucchini și a tăiat legumele foarte mari. Bucata de pește cam mică totuși, gustoasă, dar micuță. Foarte puțin pește, adică Da, era da, o da. chestie Eu așa... m-am săturat, dar, de exemplu, nu știu, un bărbat nu s-ar fi săturat din porția aia. Și Pentru mine, nota 10 oricum. Mai scump peștele decât Da, puiul pentru meu. mine nota 10, mi-a plăcut foarte mult. Adică a fost 80 puiul meu și peștele 95. Adică cu 1,5 euro mai scump. Da. Ok, cam asta în mare. Mai plimbăm pe străduțe, ne mai pierdem pe aici și probabil ușor, ușor o să ne retragem și noi spre cazare. Oricum, per total, prima zi aici în Fes, o zi ciudată, am mai zis deja, cu urcușuri și coborâșuri, adică tot felul de oameni, și oameni prietenoși, și oameni mai puțin prietenoși. Mi-a plăcut și nu mi-a plăcut, m-a trecut prin toate emoțiile, chiar de la începutul zilei, faza cu cazarea, cu micul dejun, că am plecat mai târziu și așa mai departe. Nu pot momentan să zic, băi, mor, mi-a plăcut la nebunie, dar nici nu mi-a displăcut. Rămâne de văzut și zilele următoare să mai luăm pulsul, să vedem cum e. Până mâine, nu pot să vă zic decât numai bine. Bună dimineața! Bună dimineața! Începem a doua zi aici în Fes și, din păcate, și ultima zi aici în Fes, pentru că mâine urmează să plecăm către capitala Marocului, către Rabat. Astăzi o să fie o zi dedicată ușor exteriorului Fesului. O să vizităm castele, o să avem vederi panoramice și multe, multe alte chestii. Cam atâta!
Orașul Fes este al doilea sau al treilea oraș ca mărime din Maroc cu 1,1 milioane de locuitori și este adesea considerat ca fiind capitala culturală a Marocului. Este situat în nordul țării, în regiunea Meknes și împreună cu orașele Marrakech, Rabat și Meknes este unul dintre orașele imperiale ale Marocului. Greu la trepte. Eu la deală. Ai fi vrut să fie trepte de la electrice? Lift. Lift. Burj Sud este una din fortărețele construite în secolul XVI de către un sultan din Maroc. Pe fața sau în partea de sud a orașului antic Fes mai există Burj Nord, se poate vedea, în spatele meu acolo, o fortăreață care este soră cu aceasta unde ne aflăm noi acum, iar ele au fost construite, bineînțeles, pentru a apăra Fesul. Sunt materiale reciclate, gen chirpici, lut și alte lucruri rămase din zidării, dar cu toate acestea au fost niște fortărețe foarte trainice și au rezistat de-a lungul timpului. La ora actuală sunt transformate în muzee și îți oferă o priveliște extraordinar de frumoasă asupra Medinei din Fes. Am coborât de pe deal, de sus de la Burj Sud și intrăm din nou în oraș, mergem spre Medina, să mergem să trecem cumva orașul, să urcăm pe celălalt deal din partea de nord. Pe aici, baby! Cred că pe aici, nu știu. Parcă bă că mă întorci. I-au auzit pe ăștia cum râdeau. Fiecare pisică stă la câte o cărnărie de asta, dar asta e nesimțită deja. Are mâncare, dar așteaptă mai bunuț, știi? Mai măcriță, mai... Aici ai cărnărie, ficat. aici deja le face, vezi? Da. Frigărui. Hai, dai că-i fum. Oh, Aici niște pui fiert. Arată bine. Arată delicios. Aici deja le prepară, vezi cât de proaspete sunt, le iei de acolo și aici deja le face. Cartofi prăjiți, ouă, găini, tot ce vrei găsești să cumperi. Portocale, lămâi n-avem, că căutăm niște lămâi, dar n-avem. Jumătate de oraș. Am purtat-o după mine. Vă rog să filmați. Singurul coș de gunoi. Nu există coșuri de gunoi. Da, e ăsta groaznic. nu știu, din cauza că e aici, lângă ceva obiectiv turistic, altfel nu pot să-mi dau seama de ce apare. Începem să ieșim din Medina. Ușor, ușor s-a deschis, nu mai este nici așa turistic, nici clădirile nu mai sunt așa apropiate și nici atât de multe magazine. Acolo sus trebuie să mergem. Acolo. Și de acolo, acolo. Mult a fost, puțin a mai rămas. Oamenii de treabă și ne-au ajutat, ne-au tot dat indicații, ne-au zis stânga-dreapta. Bine, noi ca români mai sceptici, mai circumspecți așa. Într-un fel e bine când ești român, că e vorba aia, ai cei 7 ani de acasă, dar mulți dintre noi avem cumva și cei 7 ani de cartier, nu știu cum să zic, adică
față de alte popoare și alte nații, parcă nu suntem chiar așa creduli cumva și nu ne lăsăm păcăliți chiar așa ușor. Nu toți, există și excepții, dar overall românii sunt mai atenți, nu se lasă chiar așa ușor prostiți. De acolo am plecat noi, am traversat orașul, așa, urcat dealul, iar acolo o să mergem la cetatea aceea. Este sora acelei cetăți. Mormintele Marinide sunt ruinele unor mausolee care datează din secolul al XIV-lea. Au fost construite de dinastia Marinidă și aici au trăit numeroși sultani. După cum putem observa, încă păstrează elemente arhitecturale islamice, precum și elemente arhitecturale sub formă de potcoavă și numeroase sculpturi impresionante. Un lucru care mi se pare mișto și interesant în același timp, care se vede doar de pe colina asta nordică și de pe cea sudică nu se vedea, sau cel puțin nu se vedea la fel de bine, este cum era împrejmuit orașul vechi, Fez, cu zidurile sale vechi, antice. Și se văd de jur împrejur, dintr-o parte în alta, cum acestea înconjurau orașul și ofereau protecție. Iar înăuntru, bineînțeles, toată Medina, tot orașul vechi. Foarte impresionant. Lăsăm mormintele în spate și o luăm agale să ajungem la Burj Nord. Uite gunoiul acolo. Uite gunoiul acolo. Păcat. Nu știu dacă s-a văzut și în Ouarzazate când am aterizat din avion. Erau în jurul aeroportului, în afara aeroportului, în deșert, movile de gunoi și acoperit așa cu nisip din deșert. Dar probabil cum a mai tot bătut vântul, s-au mai descoperit și se vedeau și într-adevăr arăta foarte, foarte urât. Păcat că, în continuare, am mai zis-o și o mai zic, unde e om, unde e omul, din păcate, asta știm să facem, ce se vede acolo. Și cu cât suntem mai mulți, cu atât e mai nasol și mai trist. Lacătul pe poartă. Asta e. Ne mulțumim cu priveliștea pe care am văzut-o până acum. Păcat, chiar aș fi vrut să văd castelul, dar poate îi dăm o tură așa de jur împrejur. Hai să vedem dacă reușim să o luăm cumva pe arătură, așa pe lângă. Știi ce zic? Din păcate, cred că se vede acolo sus, era închis în jurul castelului, deci nu puteai nici să dai așa o tură pe afară să vizitezi. Așa că am luat-o în jos, de-a dreptul, pe deal, ca să ajungem să ne afundăm din nou în oraș. Hello. N-am mai văzut melci și n-am mâncat niciodată melci, că ți vinde așa la sac și aș încerca dacă ar fi, nu știu, dacă ar fi să încerc să fie gătiți, aș încerca. N-ai încercat melci, nu? No. Sunt nicio formă? Refuz. De ce? Mie și milă și nu mă tentează deloc. De pui nu ți-e milă, de văcuță și de boiță. Mi se par ușor scârboși melci, nu știu de Ăștia erau curați tare. Știu, dar nu... Dar nu știu, eu aș încerca dacă ar fi gătiți ca lumea și mi-ar zice cineva, bă, mănâncă de aici că-s ok, n-aș avea o problemă, măcar unul să gust. Dacă mi-ar plăcea sau nu știu asta. Dar aș încerca. Am plecat, ne-am îndreptat un pic de zona turistică, mergem spre cazare. Între timp ne-am lipit de un Schweppes. Cam asta cu Fesul sau Fezul.
Mergem să facem bagaje pentru că mâine ne punem din nou pe drum. Avem de mers către Rabat, vreo 4-5 ore cu mașina. Bineînțeles că pe drum o să oprim să vizităm diverse lucruri. Până atunci, numai bine!